Au trecut 35 de ani de la Revoluție și încă nici acum unele persoane nu și-au recuperat proprietatea luată abuziv de statul comunist. Dacă sunteți fostul proprietar sau sunteți un moștenitor al proprietarului deposedat de imobil în perioada comunistă și ați depus notificare la primărie ca să vi se restituie proprietatea, dar totuși după atâția ani nu s-a întâmplat nimic, atunci este timpul să acționați. Așteptarea ca autoritățile statului, primăria sau autoritatea națională pentru restituirea proprietăților să soluționeze notificarea nu reprezintă o soluție. Soluția este acționarea în judecată. Doar astfel puteți fi siguri că se va rezolva problema dumneavoastră și vă veți recupera proprietatea sau măcar veți obține despăgubirile cuvenite. Trebuie să știți că autoritățile soluționează prima dată dosarele în care există hotărâri judecătorești. Astfel, dacă rămâi în pasivitate, riști să mai aștepți ani buni până se va rezolva ceva. Dacă ești decis să dai în judecată statul, atunci ar fi bine să apelezi la un avocat specializat în retrocedări pentru a evita riscul de a-ți pierde definitiv dreptul de proprietate.